Bun găsit, dragii mei! Vă îmbrățișez cu mare drag! Bine ați venit! În această citire vom privi împreună energia colectivă a României cu întrebarea care plutește în aer și anume: România va fi atacată? Acesta este mesajul pe care vreau să-l transmit astăzi. Vreau să subliniez încă de la început, așa cum o fac de fiecare dată, că ceea ce urmează nu este politică, nu este geopolitică și nu reprezintă adevăruri absolute. Este o lectură din punct de vedere energetic, un fel de a asculta vibrația unui mesaj a unui popor și a momentului pe care îl traversăm. Tot ce simt și tot ce transmit vine ca o interpretare intuitivă. Sigur, menită să ofere claritate, așa cum fac de fiecare dată, și nu certitudini. Luați în acest mesaj doar ceea ce rezonează cu sufletul vostru și lăsați restul să plece. Voi începe cu o întrebare care mi-a venit așa intuitiv și anume: care este energia de fond din spatele acestei temeri colective? Această întrebare va dezvălui ce a trezit în conștiința oamenilor, ce aduce ca și claritate, energia de fond din spatele acestei temeri colective. Pentru că, sigur, această temă stă pe ceva anume, ca și energie de fond. Așadar, cardul care vine este pajul de spade. Foarte frumos cardul în ceea ce privește această întrebare. Voi lua câte un singur card pentru fiecare întrebare, pentru a compune această citire. Așadar, pajul de spade. Cardul ăsta, dragii mei, aduce o energie de neliniște, vigilență și hiperalertă. Asta este ceea ce simt să transmit. Este ca și cum oamenii simt ceva, dar nu pot defini clar sursa. Nu pot pune acolo degetul pe rană. El vorbește despre informații fragmentate, incomplete, care circulă destul de repede, despre zvonuri, speculații și scenarii create din frică. Așadar, o energie colectivă care stă cu urechea ciulită, simt să transmit așa, gata să reacționeze la cel mai mic semn. Mi se mai transmite cuvântul supraveghere, atenție exagerată, tendința de a interpreta într-o cheie defensivă totul. De ce? Pentru că pajul de spade reprezintă de multe ori acel moment în care lumea se agită din punct de vedere al mentalului, din punct de vedere al gândirii. Iar mintea colectivă începe să conecteze puncte care nu sunt neapărat legate. De multe ori avem acel sentiment pe care îl are și colectivul pentru că ni se transmite, nu pentru că este sentimentul nostru, nu pentru că ne aparține. Dar este energia aceea care spune că ceva se întâmplă, dar nu pot spune ce. Nu pot pune încă o dată degetul pe rană, fix acolo unde doare. Nu arată o amenințare propriu-zisă cardul ăsta, ci mai degrabă un vânt din ăsta de neliniște, un curent mental care alimentează fricile. De aceea, acest card sugerează că temerea colectivă nu vine dintr-un pericol concret, ci mai degrabă din informațiile tăioase care se dau peste tot, uneori scoase din context, poate dintr-un exces de analiză care agravează, să zic așa, situația, o presiune mentală sau poate frica de necunoscut, care circulă mult mai repede decât adevărul. În general, frica circulă mult mai repede decât adevărul. Este o energie juvenilă cu pajul de spade, este o energie imatură în sensul că reacționează înainte să cunoască realitatea profundă.
Mergem mai departe cu o întrebare care de asemenea este pe buzele tuturor. Există o amenințare reală din punct de vedere energetic la adresa României? Și avem două carduri. Cardul Lumea și 7 de spade întors. Două carduri au sărit aici. Eu alesesem, adică decisesem să iau câte un singur card. Dar două carduri pentru a răspunde la această întrebare, pentru a lămuri acest aspect. Sincer, această combinație de carduri este una dintre cele mai liniștitoare pe care le puteam primi în acest context. Lumea este un arc major care vorbește despre încheierea unui ciclu, protecție globală, stabilitate și integrare. Este cardul care arată că România se află energetic într-un cerc de protecție. Și asta am spus de foarte multe ori, cred că mi-a ieșit la fiecare etalare. Se află într-un cerc de protecție, într-o poziție finalizată, aș spune, și nu vulnerabilizată. El spune așa, cardul ăsta, cum că cercul este închis, cum că ești în siguranță în interiorul unui spațiu deja decis. Energia generală este de armonizare și nu de conflict. Așadar, cardul transmite cum că nu, la momentul acesta, nu există o amenințare reală, energetică, la adresa României. 7 de spade întors vine cu mesajul cheie. Arată dezamorsarea unei posibile energii de conflict, stoparea unei intenții negative, o amenințare care nu se manifestă în planul fizic. Sigur, este cardul care, de asemenea, vine cu mesajul cum că planurile din umbră nu prind formă, nu au succes. Încercările de destabilizare sunt dejucate înainte să apară, înainte să se împlinească, înainte să se manifeste. Energia aceasta de agresiune nu penetrează câmpul țării. Pentru că este întors, cardul vorbește despre faptul că nu există o amenințare reală, concretizată, ci mai degrabă o energie de alertă care se disipă. Este o alertă anunțată, este o alertă cumva mereu și mereu scoasă în evidență de către media, de către, nu știu, tot felul de astfel de mijloace, să zic. Ok? Deci, pentru întrebarea aceasta, nu apare o amenințare reală la adresa României. Energia este de protecție, echilibru, este de neutralizare a oricărui potențial de act ostil. Tot ce a circulat ca teamă este mai degrabă mental, da? Și nu face parte din posibila manifestare. Energia țării este închisă, într-adevăr, este închisă într-un cerc de protecție, iar Lumea plus 7 de spade întors, cele două carduri spun așa: nu se întâmplă ce se teme lumea, colectivul. Deci motivul pentru care colectivul este speriat, da, nu este unul întemeiat, ca să zic așa. Bine? Mergem mai departe și vreau să întreb așa: ce influențe sau forțe externe interacționează cu energia țării? Ce influențe sau forțe externe interacționează cu energia țării? Pentru că sunt foarte curioasă. Apropo de faptul că s-au retras aceste trupe din România, Mamă, cât de multe cad, prea multe. Cardul spânzuratului, dar simt să mai iau încă un card, pentru că au căzut foarte multe și vreau să văd dacă mai cade un card. Ce influențe sau forțe din exterior interacționează cu energia țării? Da? Două carduri. 5-ul de spade de această dată, alături de cardul spânzuratului. Așadar, dragii mei, vorbim despre o arcană majoră și despre o arcană minoră. Ambele sunt foarte importante în acest context. Așadar, energia care vine din afara țării nu este una de atac, ci mai degrabă de introspecție, de observație.
de calcul a ceea ce urmează, a ceea ce este mai potrivit. Există tensiuni, există tot felul de interese, există jocuri de putere, sigur, în spate, care se poartă mai mult în cuvinte, în strategii și poziționări, dar nu în acțiuni reale. Deci, a zice că influențele externe par să testeze, să urmărească, să măsoare reacții la momentul acesta, fără să vină cu intenția de a trece o anumită limită, da? De a depăși o limită. Totul este într-o stare de suspendare, poate un echilibru fragil în care unii ar vrea să provoace emoții, dar nu și un conflict concret. Da? Poate și de aceea tot felul de astfel de zvonuri care aduc frică. România este privită, analizată, cântărită, da? Oamenii din afară vor să vadă cam în ce ape ne scăldăm, să zic așa pe românește, însă nu este vizată pentru atac. Repet acest mesaj. Energiile venite din afară sunt mai degrabă un zgomot așa de fond, tensiune mentală aduc ele și presiune, dar nu agresiune reală. Ok? Mergem mai departe cu întrebarea numărul 4 pe care vreau să o adresez cardurilor și anume, care este protecția energetică a României în acest moment? Pentru că am văzut, nu este prima dată când primim acest mesaj, cum că România este protejată din punct de vedere energetic. Așadar, care este protecția energetică a României în acest moment? Un mesaj de această dată vine cardul diavolului. Ce-mi place! Ce părere ai despre asta? Protecția energetică apare din partea diavolului, din partea întunericului. Wow! Ce card extraordinar! Ce mesaj extraordinar! Parcă cumva m-a redus la tăcere acest card. Ce pot să zic este așa, cum că protecția energetică a României în acest moment vine dintr-o forță incredibil de puternică, greu de penetrat, o energie care creează un scut dens, impenetrabil în jurul țării. Este o vibrație care nu lasă nimic să treacă ușor dincolo de ea. Diavolul arată o protecție dură, aproape sălbatică, aș zice, o energie care stă la graniță așa și spune: pe aici nu se trece. Ok? Este un tip de protecție care îi intimidează pe cei care ar încerca să se apropie cu intenții negative. O energie care impune respect, care nu negociază, care nu se teme. Totodată este o protecție născută din puterea aceea a instinctivului, din forța pământului, din reziliența acestui neam. Este ca și cum România este învelită într-un câmp compact, greu, care oprește influența destabilizatoare înainte să se formeze chiar. Este un scut, dar este un scut greu, dar eficient. Și paradoxal, tocmai această energie intensă ține lucrurile la distanță. Când a apărut cardul acesta, așa mi s-a părut wow și încă mi se pare, pentru că exprimă ceva cu totul și cu totul profund. Faptul că România este protejată în acest moment de această energie grea și foarte, foarte puternică. Dar aș zice așa cum că este un paradox frumos, da? Faptul că România este protejată, energetic vorbind, de o forță pe care noi, oamenii, am fost învățați a o percepe ca diavol, ca o forță rea, nebenefică de fapt. În realitate, această energie reprezintă puterea brută, instinctivă, primară, care ridică un zid dens în jurul țării și nu permite acestor energii ostile să acceseze energia țării noastre. Nu este o forță malefică, dacă la asta te gândești, ci una extrem de fermă, una care
este cumva neînduplecată, care spune pe aici nu trece nimeni. Este un zid de care te poți lovi de mai multe ori, dar pe care nu ai cum să-l treci. Ok? Foarte interesant răspunsul la această întrebare. Și, deci foarte interesant răspunsul la această întrebare. Îmi place mult ceea ce văd aici din acest punct de vedere. Aș merge mai departe și aș mai adresa întrebarea deznodământului. Care este deznodământul care poate apărea în următoarele luni? Hai să vedem ce ar putea apărea sau ce s-ar putea finaliza, poate, în următoarele luni. Care este deznodământul următoarelor luni? 6 de monede. Cardul vorbește despre faptul că în următoarele luni, energia următoarelor luni pentru România se stabilizează, se echilibrează. 6 de monede vorbește despre ceea ce oferi, aia primești. Deci un echilibru. Arată o perioadă în care balanța se menține, în care ceea ce vine spre țară este, și totodată ceea ce pleacă din ea este ținut în armonie. Da? Asta mi se arată. O armonie. Apare o distribuire echitabilă a resurselor, o liniștire a tensiunilor și mai ales o vibrație de sprijin. Pentru că România primește exact atât cât are nevoie pentru a rămâne în siguranță și mai mult de atât pentru a merge în direcția în care este menită să meargă. Este o energie de echilibru, o energie de corectitudine, o simt, și protecție prin cooperare. Încă o dată acest cuvânt, cooperare. Nimic nu scapă de sub control, totul este ținut la nivel moderat, la nivel stabil, chiar dacă de multe ori nu ne dă această impresie. De multe ori nu realizăm, de fapt, ce se întâmplă în spatele situației în sine. Și aș încheia cu o întrebare bonus decât ceea ce m-am gândit inițial, și anume, care este mesajul spiritual, profetic chiar, pentru România în acest context? Răspunsul vine prin cardul 6 de spade. 6 de spade. Mesajul zice așa: România trece sau este așa la o trecere din această energetică, un prag între o etapă plină de agitație și una mai calmă. Ne îndreptăm către ape mai calme, dragii mei, către situații care se clarifică. 6 de spade arată că țara este condusă spre apele liniștite ale unei noi etape. Chiar dacă drumul poate părea uneori tulbure, este un mesaj de trecere, de mutare a conștiinței colective din frică în claritate. Spiritul este cel care transmite sufletul, transmite energia aceasta care zice că este important a nu rămâne în furtună. Suntem călăuziți, ghidați către lumină. Este o migrare energetică spre protecție, spre pace, spre reașezare a lucrurilor într-un fel sau altul. Da, este, sigur, o astfel de etapă, să zic așa, de reașezare a lucrurilor. Dragii mei, este o citire destul de complexă, parcă nu m-am așteptat la astfel de răspunsuri, dar aceasta este energia României în acest moment. Nu vorbim încă o dată despre politică, ci despre vibrația unui popor și a unui pământ care știe să se protejeze, să se ridice, să se transforme. Această protecție despre care mi s-a transmis și în această citire este una veche, să zic așa, și mereu acolo, merge mereu mână în mână cu noi, cu poporul nostru. În ciuda temerilor colective,
mesajul este unul limpede. România nu este în pericol, ci într-o trecere către un spațiu mai liniștit, mai echilibrat și totodată mai conștient. Luați, dragii mei, din acest mesaj ceea ce v-a atins sufletul și lăsați restul să plece. Dacă sunt situații cu care nu rezonați, care vă deranjează, poate nu sunt pentru voi, lăsați-le deoparte. Dacă simțiți că v-a adus un strop de pace mesajul acesta, sprijiniți acest video cu un like, un comentariu, o distribuire. Dacă nu v-ați abonat încă pe acest canal, vă invit să o faceți. Așa ajutăm împreună energia să circule acolo unde este nevoie. România este în lumină și protecție. Mesajul de ancorare pe care te invit să îl scrii în comentarii pentru a atrage către manifestare această lumină pe care vrem să o simțim cu toții în viețile noastre. Sau poți scrie: îmi ancorez energia în pacea acestui pământ. Pentru că da, cu toții ne dorim pace, liniște, protecție, cu toții ne bucurăm când primim aceste mesaje. Este iar aici alături de mine minunata mea prietenă Zara, pe care vă prezint din nou. Așadar, o să mă opresc aici cu citirea, dragii mei. Hai cu România în lumină. Vă îmbrățișez, vă iubesc, să vă fie de folos. La revedere, pace, lumină și iubire tuturor. La revedere, dragii mei. Scrieți-mi în comentarii cum rezonați, ce simțiți, dacă mai aveți alte întrebări legate de aspectele astea prin care trece România. Cineva mă întreba ce se va întâmpla cu Bolojan, cât va mai rezista acolo. Mesajul este unul destul de simplu la momentul ăsta, nu va mai rezista mult. Dacă simțiți că, eu știu, este binevenită o etalare care să detalieze acest aspect, atunci cu mare, mare drag revin pe acest aspect. Vă îmbrățișez, să vă fie de folos. La revedere!